Salutare! Astăzi vreau să vă arăt cum să puteți găsi un apartament de închiriat în Germania. Vreau să vă spun că nu este chiar ușor, mai ales pentru persoanele care au copii și sunt o familie mai numeroasă, este un pic mai complicat. Deci, primul pas pentru a închiria un apartament în Germania este să aveți un loc de muncă. Asta este foarte important. De obicei, dacă stați deja într-un loc și aveți deja un loc de muncă, trebuie doar să aveți ultimele 3 fluturași de salariu de la locul dumneavoastră de muncă, pentru că cei care închiriază apartamentele vă vor cere ultimele foi de pe ultimele 3 salarii. Deci trebuie să dovediți că aveți un venit în Germania, da? Sau dacă aveți o firmă, trebuie să demonstrați câți bani ați câștigat în ultimele 3 luni și că aveți bani să plătiți chiria. Acum, dacă sunteți o persoană singură, puteți căuta la o cameră. Dacă sunteți 2 persoane, este foarte, foarte puțin probabil ca să vă accepte 2 persoane într-o singură cameră. Ei au o mentalitate mai diferită de a noastră și ei consideră că când sunt 2 persoane, trebuie de la 2 camere în sus. Acum, dacă aveți și copii și aveți un copil sau 2 și mai sunteți în jur de 4 persoane, atunci cu siguranță trebuie să vă uitați mai mult de la 3 camere în sus. Pentru că este foarte greu să vă accepte. Acum, deci vă trebuie așa, ultimele 3 salarii de unde ați lucrat și multă răbdare. Acum, cum puteți începe? Dacă sunteți, acest site este unul dintre cele mai bune. Sunt 2 site-uri pe care puteți să căutați. Immobilienscot24.de, care este cel mai cunoscut, și ar mai fi unul pe care nu multă lume îl cunoaște și e foarte bun, în care inclusiv eu mi-am găsit un apartament, se numește vggesucht.de. Deci intrați pe site, acesta are și engleză, puteți alege engleză sau germană, după cum doriți, după care e simplu. Aici scrieți orașul în care doriți să vă mutați, de exemplu Berlin sau indiferent care îl doriți. Acest site vă ajută, este foarte bun pentru persoanele singure sau care doresc să mai locuiască cu alte persoane în aceeași casă, apartament. Deci vă puteți alege de aici casă, flat share înseamnă să împărțiți același apartament cu alte persoane, gen să stați în cameră cu altcineva sau să aveți camera dumneavoastră, dar împărțiți bucătăria și baia. O cameră, doar o cameră pentru dumneavoastră, puteți să alegeți, sau flat înseamnă apartamente. De exemplu, dacă sunteți pentru început, ar fi ideal dacă veniți în Germania și nu aveți de muncă, de obicei la flat share, când împărțiți apartamentul sau camera cu altcineva, nu sunt cerințele atât de mari, nu trebuie să plătiți cauțiune pe 3 luni și așa mai departe. Câteodată se cere o cauțiune de 300-400, dar nu ca și cum ați închiria un apartament unde trebuie să plătiți undeva la 1700. Depinde, ultimele 3 luni, în funcție de cât este prețul apartamentului. Bun. Acum, flat share, aici oferte, dați mai departe, find, aici puteți alege să se vadă pozele sau mai bine pe listă. Cel mai bine e cu listă, pentru că aici vedeți din ce dată este valabil. Să fiți atenți că unele sunt doar pe o perioadă nelimitată. De exemplu, from, din, until, până. De exemplu, acesta este din luna 7 până pe 31 a 10-a. Deci acesta este câteva luni. Probabil că nu vă interesează decât dacă doriți să stați în Germania 2-3 luni. Ați putea să vă uitați la ăsta. Acum eu am ales flat share.
trebuie să împărțiți apartamentul cu încă alte persoane. De exemplu, aici vă arată că mai sunt 3 persoane și lipsește una. Deci, ați putea fi dumneavoastră. Prețul este de 570, cam mare prețul. Pentru un flat share puteți să mai căutați, de exemplu, aici. 16 metri, tot așa, o femeie și un bărbat care mai locuiesc aici și mai lipsește o persoană, se pare, un bărbat se caută. Aici se caută o femeie, este o femeie și se mai dorește o femeie în aceeași cameră. Prețul e destul de bun, dar aici se pare că sunt doar câteva luni. Bun. În fine, deci cam asta e. Și căutați aici, dați în jos. Bun. După care, dacă doriți un apartament, dați direct aici, flat. Mai dați o dată caută și aici sunt toate apartamentele. Aici scrie câte camere doriți. Să zicem că sunteți mai multe persoane. 3 camere, să zicem că aveți copii. Da, într-adevăr, prețul va fi mai mare, dar dacă vreți să aveți o șansă să închiriați, chiar trebuie să plătiți. Mai ales când aveți copii, este foarte greu să vă accepte, pentru că ei nu prea au încredere în persoanele din alte țări care au și copii, nu prea au încredere că pot să plătească, plus că este o lege în care nu au voie să vă dea afară dacă aveți copii. Deci, ei sunt foarte atenți la chestiile astea, așa că de preferabil cât mai multe camere și cât mai scump pentru început, după care vă reorientați singuri. În fine, să zicem că doriți să îl închiriați pe acesta. 71 de metri, da? Apăsăm pe el. Aici ar trebui să fie poze. Acesta văd că nu are, stai să încercăm la altul. Să zicem asta. 2 camere. Vedeți pozele dacă vă plac. Aici puteți să citiți mărimea, care este chiria, cât plătiți utilități, depozitul, ce depozit cer pentru el și așa mai departe. Bun. După care, cel mai important, să nu credeți că dacă vă place și ați trimis un mesaj, înseamnă că l-ați închiriat. Să nu cumva să trimiteți un mesaj și după aia să așteptați 2-3 săptămâni pentru un răspuns, pentru că s-ar putea să nu răspundă niciodată. Deci ce vă sfătuiesc este așa. Vedeți zona unde vă place, da? După care ori sunați, de exemplu, acesta nu are niciun număr de telefon, dar nu e nicio problemă. Dați la mesaj aici, send a message, și aici faceți un mesaj, gen, bună ziua, mă numesc, spuneți despre dumneavoastră, suntem 2 persoane, avem un copil, muncim la brutărie, știu eu, șofer, câștigăm în jur de bani ăștia și scrieți câteva cuvinte despre dumneavoastră, după care spune, ne place apartamentul, am dorit să locuim la dumneavoastră dacă se poate, vă mulțumesc frumos și faceți mesajul, după care îl copiați cu copii, îl puneți într-un document și după care scrieți numele dumneavoastră, vă faceți și un cont la site, cel mai bine, să apară direct numele aici și după care trimiteți mesajul, după care intrați la alt apartament, gen, să zicem, și ăsta e convenabil. Și intrați și la ăsta, la mesaje, trimiteți mesaj, la fel, copy-paste, să nu mai stați să scrieți să vă pierdeți timpul. Copy-paste, copy-paste. Eu până mi-am găsit chirie, am trimis 300 de mesaje. Și dați copy-paste la toate și așteptați. Și în câteva zile vedeți cine răspunde. O să primiți răspunsuri și negative și pozitive. Când primiți răspuns pozitiv, vă cheamă la un interviu să vedeți apartamentul, să vă vadă, să vă întrebe cât câștigați, să completați o foaie în care să spuneți că sunteți de acord să închiriați apartamentul, să semnați, după care trebuie să așteptați să vedeți dacă v-a ales pe dumneavoastră. De obicei sunt foarte multe persoane care caută chirie și se alege destul de greu. Important este să trimiteți foarte multe mesaje. Încercați, după ce ați trimis pe acest site la toate care vă interesează, de obicei vă sfătuiesc mai bine să nu căutați în centrul orașelor, mai bine pe lângă orașe, în apropiere de U-Bahn, S-Bahn, trenuri, metrouri care vă pot duce în oraș,
Nu este un preț foarte mare, undeva la 80, 100, depinde de distanța. Și fiecare lună mergeți cu trenul cel mai bine și chiria e și mai ieftină și se găsește și mai ușor și mai repede de închiriat. Deci ăsta e sfatul meu pentru dumneavoastră. După care, ați căutat în toate zonele, Berlin. Vedeți ce orașe mai sunt pe lângă Berlin care puteți să mergeți cu trenul dimineață, repede. Gen, sau pe lângă München, Stuttgart sau în ce oraș și doriți. După care, intrați la Imobiliare Scot, care e cam aceleași chestii. De exemplu, în Stuttgart. Stuttgart West, nu contează, aici dați direct Stuttgart toate zonele. Aici e mite de închiriat. Dați caută și aici găsiți la fel. Câți metri, nu mai vă pierdeți timpul să vă uitați la ele, că în mare nici nu contează, vă uitați rapid. După care vă place zona, prețul e acceptabil, intrați la fel același lucru pe apartament, vă uitați un pic. Vedeți să fie serios, să nu pară un preț gen 200 de euro, 4 camere. Că mai sunt și țepari pe aici. Deci să aveți foarte mare grijă să pară realist prețul. Se pare că acesta are și număr de telefon, îl puteți suna, de obicei ei vor să le lăsați mesaje. Dacă nu răspunde la telefon și nu reușiți să obțineți o programare, o întâlnire, să vedeți apartamentul și să vorbiți cu persoana respectivă, la fel trimiteți mesaj direct, mesaje aici, copy-paste, același mesaj de data trecută, numele și mai departe. Și aici e mai bine să faceți un cont la site care să vă salveze direct mesajele și le trimiteți. După care tot așa, așteptați câteva zile, vedeți ce răspunsuri aveți, unde mergeți să vedeți apartamentele. Acum vă mai spun ceva. De obicei, cei care închiriază apartamentele, când mergeți la vizionare, nu sunt aceleași persoane care dețin apartamentele și vor fi tot chiriași. Pentru că în Germania, chiriașul când vrea să plece, trebuie să găsească alți chiriași sau să plătească 3 luni avans. Deci, sfatul meu pentru dumneavoastră este ceea ce și eu am făcut. Am fost la, cred că vreo 5 apartamente am văzut și niciunul din ei, am depus actele, niciunul nu m-a sunat înapoi să-mi spună că m-a ales pe mine, toți au ales pe altcineva. După care, la ultimul la care am fost, care m-a și ales, erau 2 băieți din Olanda, parcă, care vreau să se mute din apartament, vreau să se mute în alt oraș și eu le-am spus că dacă reușește să convingă proprietarul să mă mut eu, le voi da 200 de euro sau 300, nu mai țin minte. În fine, după care ei au ținut minte, bănuiesc că nimeni n-a mai făcut asta până acum. Asta ar fi ca o chestie să poți să-ți găsești mai repede. Ei, după care, m-au sunat peste câteva zile că vrea să mă vadă proprietarul. Băieții ce credeți că au făcut? Bineînțeles, le-au spus la alte persoane că s-a închiriat sau nu le-a mai răspuns la telefon și a spus proprietarului că ceilalți n-au mai venit și așa am reușit eu să-mi găsesc chiria. Între timp m-am și mutat acolo și așa mai departe. De obicei, unii dintre ei chiriași, când vor să plece dintr-un apartament, o să aibă mobilă care o să vrea să vă vândă. Acum e de preferat să o cumpărați dacă vreți dacă nu, probabil o să aleagă pe alții care îi cumpără mobila. Dacă vorbiți direct cu chiriașul. Și trebuie să fiți foarte atenți. Cam asta ar fi un sfat, să închiriați mai repede. Astea sunt site-urile principale. Când aveți mai mulți copii, trebuie să încercați toate variantele. Și cu chiriașul, și cu mobila, și la cât mai multe camere și mai pe marginea orașelor. Acum, că plătiți un preț mai mare, se recuperează banii în viitor. Mai cresc copiii, mai găsiți altceva de muncă. Nu-i problemă, că banii se recuperează. Chiria, cam asta ar fi cel mai greu lucru de găsit în Germania apartament. Acum am multă baftă și numai bine. Sper să vă găsiți. La revedere!